ziua, eu sunt Mihai Vârtăjarul de la Legătoria Arta Cărții. Bun venit la episodul 4 din seria noastră. Ne vom ocupa de uneltele finisorului din atelierul de legătorie. În primul rând, ce este finisorul sau cine este finisorul? Exista cel puțin în terminologia legăturiei vechi, meșterii care se ocupau de legarea cărților și finisorii. Sunt două procedee total diferite. Finisarea cărții se face abia după ce toată coperta a fost terminată și lucrată, iar finisorul era un muncitor ceva mai specializat, eventual plătit mult mai bine decât un legător normal, care venea și adăuga toate elementele decorative și ornamentele în foițe de aur sau de alt material prețios. Acum ne vom ocupa puțin de materiale, de uneltele folosite pentru decorare, atât în legăturia modernă cât și cea tradițională. Avem aici cel mai prețios metal folosit pentru acest procedeu, anume aurul tras în foiță. Puteți să vedeți că este foarte, foarte sensibil. Cea mai mică atingere poate să-l rupă, deci trebuie să lucrăm cu el deosebit de atent. Aceasta este o bucată de folio folosită în legătoria modernă. Nu este aur, dar poate fi fabricat și cu un strat de aur. Spre deosebire de foița de aur, nu trebuie să lucrăm cu temperaturi foarte, foarte joase, se poate lucra și cu temperatură ceva mai ridicată, însă principiile sunt aceleași. Cuțitul finisorului, de fapt, se folosește pentru tăierea foiței de aur. Trebuie să punem aurul pe o perniță de piele dată cu praf de cretă sau piatră pons, iar cuțitul este destinat tăierii foiței de aur în bucăți cât mai mici pentru a putea să fie așezat pe carte și lucrat. Aceasta este o piatră de agat dreaptă. Nu se folosește pentru legătorie, pentru decorarea pielii, însă se folosește pentru executarea goldschnittului, și anume aurirea tranșelor cu ajutorul bolusului de Armenia. Se face un strat de bolus de Armenia, se amestecă cu ou sau cu clei de oase sau cu clei de pește, apoi se lasă la uscat, se aplică foița de aur și apoi cu ajutorul acestei unelte se vine și se sclivisește suprafața, adică se finisează foarte, foarte bine după ce toată umiditatea din bolus s-a evaporat. Asta este un exemplu de sclivisitor cu piatră de agat. Există mult mai multe modele în funcție de suprafața pe care o avem de sclivisit. Poate să fie dreaptă, poate să fie curbă, poate să fie extrem, extrem de mică. Acum vom începe să discutăm despre ceea ce în legătorie se numesc fiarele de decorat. De obicei sunt numite în mod colectiv și puțin incorect filete, deși filetele sunt doar o parte dintre fiarele de decorat. Cea mai de bază unealtă pentru acest procedeu este trăgătorul. Este folosit mai degrabă pentru a trage linii în timbru sec sau pentru a repara anumite greșeli. Se încălzește în foc, după cum se vede că avem și puțină decolorare, și se apasă foarte bine pe partea care trebuie decorată cu o linie în timbru sec. Poate să fie cu o singură linie, poate să fie cu 2 linii, cu 3 linii, dar niciodată nu va fi o margine decorată. Trebuie să păstreze o linie continuă făcută cu unealtă încălzită. Uneltele decorative sunt ceva mai complicate decât trăgătorul. Trăgătorul poate să fie folosit și de către meșter, de către ucenic, însă uneltele de legătorie care fac parte din categoria fiarelor de lamă sunt ceva mai speciale și numai finisorul poate lucra cu ele. Aici avem două unelte de același tip, anume ștampile sau fiare simple. De obicei ele au un corp de alamă introdus într-un mâner de lemn care se termină într-o floare sau ștampilă, partea din față. Asta este un exemplu de unealtă de legătorie veche, aproximativ 120 de ani, care a făcut parte din legătoria Chivers din Marea Britanie și
putem să vedem și numele fabricantului, pentru că de foarte multe ori fabricanții aveau o marcă proprie pe care și-o incizau cu ajutorul unui dorn ascuțit de forma literelor, care se pare că este domnul Beard, după cum scrie pe ea. De ce se fac din alamă și nu se fac din alte materiale? Pentru că alama este un bun conductor de căldură, păstrează căldura în interiorul corpului uneltei și în momentul în care lucrăm cu unelta, se răcește puțin, apoi se disipă din nou și avem o temperatură constantă în capătul uneltei. În momentul în care căldura poate să revină în capul uneltei, se poate presa și lăsa o impresie. Ăsta este un exemplu de unealtă modernă, de fabricație modernă de la Kevin Knox din Marea Britanie. Modelul mie mi este foarte dragă această unealtă, este făcută după modelul meu de către Kevin și a fost luată de pe legături de secol XVI franceze, ale legătorului Picard. Am încercat să reproduc modelul cât mai fidel cu putință, l-am procesat puțin în Adobe și l-am trimis simetrizat domnului Kevin Knox, care a făcut această minunăție de unealtă. Este un tip de unealtă foarte, foarte complex față de cele mai simple. Există mai multe categorii de unelte de genul acesta oricum, de la fiare mai mici, la fiare continue, la fiare care se pot combina unele cu altele pentru a crea modele ceva mai complexe. Genul acesta de unealtă se poate aplica de sine stătător sau se poate face o bandă decorativă repetând aceeași unealtă prin presare repetată. Cele două unelte care urmează se numesc filete. De obicei, generația mai veche de legători din România folosește termenul filete pentru absolut toate fiarele, însă, în mod corect, aceasta nu este o filetă, aceasta nu sunt filete, doar acestea două sunt filete. Acestea sunt două tipuri diferite de filetă. Ea este făcută în continuare din alamă, căldura în continuare este reținută în mânări și se disipă în fața uneltei. Filetele pot fi simple, cu linii duble, cu linii simple, cu linii mai groase sau subțiri sau, după cum putem să vedem, decorate. Acesta a aparținut unei legătorii din Constanța, care la rândul ei, după ce a lucrat, de fapt înainte să fi lucrat vreo 20-30 de ani cu ajutorul acestor unelte, au aparținut unei școli de orbi. Se pare că a existat o școală de orbi în Pitești care lucra cu astfel de unelte, nu se știe cum, bănuiesc că se bazau foarte mult pe tactilitate. Genul acesta de uneltă, din nou, se încălzește în foc, poate fi folosit ori pe folio, ori pe banda de aur sau de sine stătător, doar apăsând pe pielea umezită puțin. Sunt două tipuri de decorare. Decorațiunea în timbru sec folosește doar suprafața pielii, eventual cu puțină grăsime sau umiditate și finisarea cu aur se face ori cu foiță, ori cu foliu. Cel de-al treilea tip de fier este roleta. Acum, există mai multe preferințe în rândul legătorilor. Am întâlnit rolete cu mâner ceva mai lung, rolete cu mâner ceva mai scurt și rolete cu mâner extrem de scurt. Asta este un exemplu de mâner mediu care poate fi folosit de un legător cu un braț mediu, însă se apucă foarte bine de partea din față, în timp ce partea din spate este ghidată de antebraț, iar presiunea este din număr. Există de asemenea mânere foarte scurte pentru roți ceva mai mici, da? Care se pot ghida doar cu ajutorul puterii brațului, și există rolete cu mânere foarte, foarte lungi care se pun pe umăr, sunt ghidate de la partea mediană și sunt presate în piele. Asta este un exemplu de ruletă simplă, nedecorată. Există mai multe tipuri de rulete, la fel cum există și mai multe tipuri de filete și pot ajunge la grade de decorațiune foarte, foarte complicate. Putem să vedem că este o ruletă modernă pentru că are
această apertură în interior, deci nu este o unealtă 100% circulară. De ce avem acest tip de pauză? Pentru că în momentul în care începem sau terminăm o linie, trebuie să se termine sau să înceapă într-un unghi de 45 de grade pentru a se putea întâlni una cu alta pentru a face un unghi de 90 de grade. La fel, se folosește încălzită pe plită sau pe foc împreună cu foliu sau cu aur. Printre lucrurile ceva mai moderne folosite în arta legătoriei, deși nu sunt foarte moderne, sunt matrițele. Matrița este un obiect menit să fie imprimat dintr-o singură bucată. Înainte legătorii foloseau pentru desene mai complexe, pentru steme sau pentru lucruri de acest gen, un cumul de unelte separate. De exemplu, putem să avem mai multe fiare din acestea simple, care se numesc în limbaj de specialitate petit fer, din franceză, care înseamnă fiare mici, și fiecare linie, fiecare literă, fiecare curbură era folosită o altă unealtă. Însă, odată cu apariția tehnologiei potrivite, s-a mers la executarea unor astfel de matrițe. Matrițele moderne sunt făcute dintr-un aliaj de magneziu, precum sunt acestea, sau din zinc. Însă cele din zinc recunosc că nu prea le folosesc în mod personal pentru că tind să se topească. Magneziul nu se topește și este destul de ușor, poate fi folosit orice formă, orice model. Se consideră că este un tip de finisare facilă pentru că nu se folosesc fiare separate, dar este ceva mai accesibil pentru majoritatea cărților, dacă nu sunt cărți de lux sau dacă nu sunt într-o ediție extrem de scumpă. Este această invenție ceva modern? Da și nu, pentru că matrițele au început să fie folosite încă din secolul XVI. Aici avem o matriță foarte frumoasă, tăiată în alamă, undeva la începutul secolului 20. Decorațiunile se numesc entrelac. Toate aceste labirinturi de linii care se întretaie și care se suprapun împreună cu motivele fitomorfe sunt extrase din tipul de legături făcute celebre de colecționarul Jean Grolier, un mare patron al artelor. Genul acesta de matriță a fost folosită destul de mult, începând din secolul XVIII, cu foarte, foarte multe modele. Putea să fie făcute la mașină sau putea să fie tăiate manual, chiar de meșterii care făceau aceste scule. Deseori era același atelier. Și se pare că au fost folosite începând cu secolul XVI și de legătorii italieni și de legătorii francezi. Erau mult mai crude în executare decât genul acesta de matriță, dar erau într-adevăr folosite și putea să fie un model mult mai complex, făcut și imprimat o singură dată. Legătoria germană s-a folosit foarte mult de matrițe, în special când era vorba de scene religioase, de lucruri care făceau parte din iconografie și așa mai departe. Se pare că și înainte de legătoria italiană și franceză au existat matrițe în legătoria islamică făcute fie din lemn, linogravuri, xilogravuri, scuze, fie din piele foarte, foarte tare de cămilă, gravată așa cum este gravată în linografie acum, în linogravură. Ultima unealtă, pentru că nu am absolut toate tipurile de unelte destinate finisorului, cum ar fi literele cu mâner. Acesta este un Schriftkasten sau o casetă de litere. Este un fel de menghină în miniatură menită să țină litere de plumb sau litere de alamă. Acestea sunt litere turnate separat, fiecare cu fața ei și cu felul ei, pe mai multe dimensiuni. Avem un șurub care centrează conținutul Schriftkastenului. Literele se plasează înăuntru. Menghina este strânsă. Acesta este un singur tip de casetă pentru litere. Există mai multe modele, modelele rusești, modele germane, modelele franțuzești,
modele englezești. Acesta bănuiesc că este un șef case făcut la noi, de model sovietic, destul de greu de buduconos, dar care permite o manipulare foarte precisă. În momentul în care se încălzește, trebuie să fim foarte atenți ca literele să nu se topească dacă folosim litere de plumb. Trebuie să atingem temperatura optimă, se testează temperatura cu ajutorul unor picături de apă sau de salivă de obicei. În aproape toate testările de temperatură, legătorii din vechime foloseau saliva. Probabil este un procedeu destul de neplăcut la auz pentru cititorul modern sau pentru cel care vizionează videoclipul, însă foarte multe din substanțele folosite în atelierul de legăturie trebuiau să fie imediat accesibile legătorului. În momentul în care se făcea o impresie în timbru sec, de foarte multe ori legătorul putea să folosească excesul de sebum sau de transpirație de pe față, de pe frunte, de pe barbă. În momentul în care se lua foița de aur, pensula specială pentru finisori era trecută prin părul finisorului pentru a aduna o cantitate foarte mică de sebum pentru a permite aurului să se țină de pensulă. Saliva era folosită pentru a testa temperatura, însă de foarte multe ori existau unelte cu simboluri sacre, cu icoane sau cu cuvinte care țin de sfera religioasă și aici se pare că finisorul era destul de superstițios sau de pios, astfel încât nu scuipa pe cruce sau nu scuipa pe o icoană, ci o testa separat cu o picătură de apă. Acesta a fost cel de-al 4-lea episod din seria noastră. Aștept comentarii și întrebări. Până data viitoare peste 2 săptămâni. Mulțumesc frumos!